Doamnelor și domnilor, discutăm astăzi în studioul emisiunii 7 zile cu liderul partidului nostru, Renato Usatăi, care se află astăzi alături de noi. Bine ați venit la 7 zile, da. Domnule Usatăi. Vă mulțumesc pentru invitație. Avem cu siguranță despre ce discuta, pentru că în Republica Moldova evenimente sunt cu duiumul, slavă Domnului. Da. Nu avem lipsă de Nu avem lipsă de evenimente, cu siguranță. Haideți să începem cu începutul, cum spune vorba clasicului. Revenirea dumneavoastră pe arena politică din Republica Moldova. Ce semnifică acest restart? Acest restart semnifică, primul, că fiind persecutați din 2014, eliminați din curse electorale, zeci de dosare fabricate, proteste, mai multe guvernări, represiuni din partea lui Plahotniuc și mai mulți aliați de-a lui. Noi n-am avut posibilitatea să construim un partid sănătos, să facem politică. Deci, care trebuie să fie făcută la noi în țară, numai, nu în modul cum s-a făcut mai mulți ani și chiar cum se face de unii astăzi. Și cel mai important lucru care m-a influențat pe mine, am locuit foarte mulți ani în Federația Rusă. Așa. În mai multe state europene, Germania, România, Emiratele Arabe Unite. Am avut tot confortul pentru a trăi o viață normală și pentru a continua afacerile, eu, dacă n-am putut să trăiesc în casa mea, în Moscova, da, care era visul copilării mele, cu mii de flori plantate, afaceri, fără probleme, fără dosare, eu pot trăi doar în Republica Moldova. Iată, sunt oameni care vreau să câștige un ban și să plece cât mai rapid peste hotare, alții pleacă fiind nevoiți pentru a munci să-și întreții familia. Eu nu, eu tot timpul am înțeles că nu o să pot trăi nici într-o țară decât în afară Republica Moldova. Da. Și dacă eu vreau să trăiesc acasă, înseamnă că mie nu-mi este indiferent cine și cum ne administrează, ne conduce țara. Ce fel, de ce fel de politică are nevoie Republica Moldova? Că ați spus că Republica Moldova are nevoie de o alt fel de politică. La ce v-ați referit? Deci, în toți anii de când eram student, în anii 90 la Lecu Rusobelz, atunci mai exista politică, da? Politică. Da, poate cu greșeli. Poate doar formate partide, doar de președinți de colhoz, altruiști, oameni cu fantezii bogate. Dar oricum putem să-i spunem că era o politică. După anul 2000 au fost mai mult, unii se folosau doar de manipulare pentru a câștiga mai multe voturi de partea cetățenilor. Alții care nu puteau să o facă asta, îmblau doar cu cumpăratul. Așa. Noi astăzi propunem o altă politică. Să nu mai alergăm în mână nici cu drapelele Uniunii Europene, nici cu drapelele Federației Ruse, nici cu a României. Da, sunt vecini, România și Ucraina, vecinii noștri care trebuie să avem o colaborare, dar politicienii să aibă în mână doar drapelul Republicii Moldova și cel mai presus vector la toate partidele, cum este astăzi la formațiunea noastră, partidul nostru, să fie doar vectorul național de dezvoltare. Orice stat e puternic atunci când produce, când are o economie, un stat bogat. Altfel, noi rămânem un stat cerșător și o platformă în care din tâi câștigă prorușă și să bagă sute de ONG-uri din Occident care să-i distrugă pe proruși, pe urmă vin pro-europenii și vin pe capul nostru rușii cu partidele susținute de ele ca să-i distrugă deja peste. Uitați-vă la noi, nu există, au fost și mari succese pe timpul lui Filat, da, după plecarea lui Voronin. La noi, ba predomină, îi fac pe oameni proruși, oare pro-europeni. Se dezbină cumva. De asta eu înțeleg, eu nu mai vreau politică când practic toate partidele mari sunt zilnic instruiți de agenții de PR. E una agenție de PR care face cursuri de artă vorbire și te ajută cu elaborarea unei strategii. Dar astăzi noi, partidele achită milioane de dolari, le achită la negru. Așa. Cum o făceau socialiștii, cum o face astăzi PAS-ul, ca să știți. Unii îi învață nu doar cum să mintă oameni, dar deja există și niște tehnologii mai complicate care
pot cuceri practic fiecare om să-i pătrundă în cap. Vă dau un simplu exemplu. Am vorbit în campanie electorală că PAS ascundea colaborarea cu o companie Majoritas din România, un oricare Lucian Dispoiu, care, ca să știți, după ce am discutat cu oameni din domeniu, mi-au spus că această companie iese în top 100 de companii de pe globul pământesc care se ocupă cu manipularea. Au speciale softuri, tehnologii, iscusvene razum, iscusvene intelect. Acum a fost recent în Grecia un foarte mare scandal, tot cu implicarea acestei companii. Ca să știți, am implicat eu niște policieni, ziceam, dă să-i vedem cât ar costa să faci ceva în Republica Moldova. Așa. Cea mai mică sumă, varianta econom, care mie mi s-a spus, 3 milioane de euro pentru campania electorală, doar pentru două luni. Dacă vrei contract pe un an de zile, 5 milioane de euro. Și domnul Grosu are... Nu că cred. Așa bani? Nu că cred, dar sunt sigur că după ieșirea publică în campanie, că de ce PAS nu recunoaște, că colaborează cu acest Majoritas, cu Dispoiu, și domnul Grosu, atunci candidat candidatul PAS-ului, era undeva nevoit să iasă și să recunoască că ei spuneau, aha, da, cursatul a început, înseamnă că am ușa să ne arăte contractul, cum să faci? Cum a făcut și Filat pe timpuri compania Greenberg? Arătau niște zeci de mii de lei în contract, dar mai era un contract ascuns, cum cel care l-am prezentat eu pe timpuri cu tatăl lor politic Filat, pe timp Peledimiu, care a achitat 3 sau 5 milioane de dolari, nu mai se minte, din bani, apropo, furat de miliarde, aceste companii americane Greenberg. Numai PAS lucrează cu Majoritas. Și vă dați seama, astăzi eu înțeleg că noi trebuie să luptăm, să schimbăm astăzi, să facem mai multe modificări sănătoase la legislație. Eu nu mai vreau ONG-uri care primesc zeci de milioane de euro din afară țării și spală creierii cetățenilor. Noi, vă asigur, o să ajungă într-o zi, așa cum o să fie acuzat, cu satul e dictator. Ca asta nu este democrație. Noi vom interzice toate agențiile străine, nu contează, rusești, românești, americani, vom interzice orice colaborare cu partidii politici din Moldova, deoarece dacă sunteți partid, aveți specialiști în diferite domenii, cuceriți cetățenii cu programele, cum le realizați, demonstrați-le capacitățile echipii, așa o politică și așa dezbatere ar vrea să avem în Republica Moldova. Dar nu cum să mă trezesc eu, că am fost contactat de o televiziune din Brazilia acum 3-4 luni și mai multe site-uri. Domnul Sateta, vrem să vă achităm drumul, să veniți în Brazilia, vrem să aduni câteva sute de femei care vă iubesc, care nu pot fără dumneavoastră. Zic, n-am înțeles. Ăștia îmi dau materiale, dosare penale. Deci au fost reținute zeci de persoane în Brazilia care folosau poza mea și mințeau femeile. Bă, iată, mi-a murit soția, sunt din Marea Britanie, Germania, deci România. Deci ați fost victima unei scrocherii? Da, dar uitați-vă. Eu zic, bun, ok. Eu mi-am dat întrebarea, dar cum poza mea a ajuns în Brazilia? Zic, ok, de pe Facebook au luat-o așa ca doamnele din Brazilia să nu cunoască persoana reală. Pe urmă aflu eu că acest Majoritas, în alegerile din 2021, când eu achitam publicitate oficial pe mai multe rețele de socializare, mai multe platforme, deci eu în rapoarte vedeam câți cetățeni această publicitate o văd din Chișinău, Bău sau alte localități din țară. Ca eu să aflu că era cineva care organiza ca toate vizualizările, nu toate, dar 70-800 din vizualizările achitate oficial din fondul electoral, erau tehnic transmise către țările din America Latină, inclusiv Brazilia. Deci vă dați seama. Și asta a făcut acest Dispoiu. Eu cred că acest cetățean o să aibă mai multe surprize din partea mea, că în Grecia, vă spun, e un scandal foarte mare. Aveți deci chiar... dovezi? Da, este în mass media. Este în mass media deja publicate informații despre implicarea lor. Acum, ca să nu vorbesc prea mult, eu să le organizez câteva capcane, că nu se mai poate. Deci, că oamenii sunt mințiți de dimineață până seara prin policieni. Și această companie este deja... nu condamnată, este acuzată de autoritățile din Grecia că avea acces la date sensibile la toți cetățenii greci, toți, nu o parte, dar la toți. Și, spre exemplu, dumneavoastră priviți doar horoscopul, dumneavoastră personal în Moldova și
un site, nu știu, legat de doamnei, copiii astea. Ei, având, ei construiesc profilul dumneavoastră și dumneavoastră privind doar site-urile care le-ați accesat până acum, dumneavoastră vă apar mesaje gen. Poate partidul nostru și altele nu sunt rele, dar nu vor trece în Parlament, pasă e unica soluție. Deci se lucrează, se manipulează tehnic la greu. Dacă cineva stă doar pe mobile de e, făcând afaceri cu mașini din Germania, nu, este o tehnologie criminală și este un film, vă recomand chiar telespectatorilor să găsească pe net compania Majoritas, o să vadă ce este în știri. Și cel mai important, este o companie cu nume mondial Cambridge Analytics, compania care a fost implicată într-un scandal foarte mare în 2016 în Statele Unite ale Americii. A fost chemat și Zuckerberg și la Scotland, iar și în Parlamentul European, chiar au accesat ilegal datele cetățenilor SUA. Acești oameni o fac asta în Moldova și știți de ce nimeni nu știe? Că mie mi-au explicat specialiștii din domeniu care poate au astăzi un potențial mai mare ca acest despoi. Poate iată dumneavoastră să aduceți dovezi. Ei mi-au spus un lucru, Carinatu. Demonstrați în instanță. Domnul Sate, nu poate fi această tehnologie combătută până nu mai există cineva pe piață care face, prestează aceste servicii la un alt partid. Ei, neavând concurenți, făceau ce vroiau la noi pe internet. Bun, de asta ONG-uri interzise, finanțări de peste hotare, care oricum merg prin aceste ONG-uri, și eu astăzi m-am săturat. Nu unii se bagă sute de milioane de euro ajutor, dar de fapt acești bani deservesc grupuri de oameni. Acum când mergeam la dumneavoastră în televiziune, am văzut, deja a apărut o știre, Grey Zone, unde mai mulți ONG-ști, susținători de ai pasului, persoane care deservesc pasul, vorbesc despre corupție deschisă, cum banii pot fi ajunsă de la unii presupuși investitori americani în conturile pasului și astăzi ei o fac pe luptători cu corupția. Nu, asta este o bătaie de joc ce aici se întâmplă. Astăzi Republica Moldova, nimeni nu vorbește despre sectorul real a economiei. Nimeni nu vine cu proiecte concrete și când vor fi realizate. Toți acești oameni sunt instructați de dimineață până seara, cu cât mai frumos minți, cu atât mai multe voturi ați face. De asta... Bun, vreau numai decât să reușim astăzi să ne expunem și să dezbatem împreună situația din Udea Găgăuzia recentă, pentru că este... Emisiunea noastră și este despre dezghiocarea firului în patru a ultimelor evenimente din această săptămână și cumva opinia publică a fost luată cu asalt de perchezițiile de la cecul din regiune. Care este opinia dumneavoastră referitor la aceste acțiuni? Tot ce s-a întâmplat este vina doar pasului. Și explic de ce. Noi, partidul nostru din 2016 a declarat că Partidul Șor este o grupare criminală care trebuie să fie interzis, scos în afară legii. Că chiar și Plahotniuc, fostul partener de al lui Șor, era nevoit să-l condamne la 7 ani de pușcărie în prima instanță, chiar pe timpul lui Plahotniuc. Nu l-a putut salva. Erau prea multe probe. Prima. Doi. Pasul a preluat mesajul nostru că Șor, grupare, interzicem, îi scoatem în afară legii. Deci tot ce s-a întâmplat acum în Găgăuzie, recent, ce s-a întâmplat un an jumate în urmă, este vina pasului. Deoarece acest partid și oamenii care îi deservesc puteau să fie, partidul putea de mult să fie scos în afară legii, nu trăgănarea asta care o vedem și amul la Curtea Constituțională, și persoanele implicate în scheme corupte împreună cu Șor, unii din care sunt deputați, alții aleși locali, alții simpli membri, trebuiau să aibă interdicții de a se ocupa cu politica în Republica Moldova. Pasul asta n-a făcut-o. Șor a dat bani și în Băl și în Găgăuzia. Șor, dacă cleptomanul e omul care fură, Șor dacă nu dă o zi mită, el țânt viața să oprește. Așa e natura lui să dă. Cineva dă la noi în țară curcani, cineva dă o leac de porumb. Șor dă de bani, mă lez că avea foarte destul din miliardul furat. În Găgăuzia, candidatul lui Șor a câștigat că în Găgăuzia s-au săturat de minciunile lui Dodon, limba rusă a doua limbă de stat, federalizare, vă-l aduc pe Putin, a noștri alături. Dodon a promis prin toate bisericile bani și la, chiar la ziua orașului, în Ceadăr Lungă, noi donăm de 200.000 de lei pavaj primăriei,
Și am spus că vă donez după alegeri, da, am pierdut alegeri și am făcut toate donațiile. Dar domnul Depșenu zice, asta vă promis 200 de mii lei, vă dau un milion. Și nu l-a dat cum l-a dat câte 100 de mii lei. Asta avem rezultatul. Dar astăzi, faptul că i-au lăsat să înregistreze candidatul ușor, să fac campanie, să cheltuie bani, până la înregistrare, după înregistrare. Șor a folosit mai multe tehnologii, care, da, costă tot foarte scump. Dacă nu l-ați prins, i-ați înregistrat candidatul, nu l-ați scos chiar după înregistrare, astăzi, după ce au câștigat, cei din Găgăuzia s-au revoltat că ei se simt că le-a fost furat votul. Așa. Fix așa cum în Bălț ei au ridicat spiritele cei din PAS, că bălțenii au fost prezenți doar 8.000 de cetățeni la vot în Bălț, deoarece când a fost scoasă Tauber, tot spunea, băi, deși eu scos-o amu, deși ea s-a înregistrat, deși partidul ăsta până în ziua de azi există. Și vă dați seama, PAS-ul, lăsându-l să facă și vor, a dus situația în Găgăuzia, chiar este foarte explozibilă. I-au donat explozibil. Ușor i-au donat vreo 30.000 de viitori protestatari, că găgăușii s-au revoltat nu în susținerea lui Ușor, că ei s-au simțit că votul lor a fost furat. Și PAS nu facă pe virginii, deoarece PAS-ul, când noi n-am putut, PAS-ul era obligat ca partid de guvernare să aibă un candidat în Găgăuzia. Acest candidat, cu un grup de juriști, zilnic trebuia să facă alertă la procuratură, la ce colocat. De ce credeți că n-au înaintat pasul în candidat? De atâta, a fost o strategie politică sau, într-adevăr, este vorba despre ideologia și ideile pe care le-au spus? Nu. Că oricum electoratul din Găgăuzia este pro-Kremlin. Majoritatea membrilor parlamentului în PAS, și credeți-mă, majoritatea membrii guvernului astăzi, am vorbit despre asta în 2021, înainte de parlamentare. Zic, vedeți, și să avem noi cu PAS peste un an, dacă e o majoritate. M-a întrebat Gonța, un coleg de dumneavoastră. Deci, problema lor, mulți cate că asta e un plan secret, că e un plan nu știu ce. Nu. Majoritatea din ei am spus, dacă îi duceți la Glodeni în câmp, ei nu găsesc drumul până în saturi, până la beton, că, deoarece și majoritatea din echipa PAS și cei care îi consultă de peste hotare nu știu diferența între orașul Dondușeni și Vulcănești, că tânc unul se află la nord și altul la sud. Deci și astăzi problemele care le avem multe, da, avem corupție de alt dispănu, care pentru mine a fost un șoc când am văzut poziția doamna Sandu, că eu am 100% probe, nu doar informații, că dumneavoastră a fost informată despre unele acte de corupție al lui Spânu. Și ea iese la jurnal și spune, nu deține nicio informație că dumneavoastră ești corupt, de asta ne-am luat la pșenițe. Asta este cel mai mare cinism pentru asta. După această declarație, Maia Sandu a dispărut ca polițian pentru mine. Nu mai vorbesc de președinte. Nu să-i mai duceți flori dacă câștigă un al doilea mandat la prezidențială? Eu cu flori am mers și la doamna Vlah, și cu hrizantemii i-am dat și lui Dodon. Doamna se-a dat la Lele Galbeni și dacă trebuie să o petrecem cu coroanele, înțelegeți? Încă o dată, gestul meu de bărbat, loc să nu fie interpretat și manipulat cum a făcut unii politicieni. Uitați-o, o sată, i-a dat flori Galbeni lui Maia Sandu. Eu toată viața mea am donat la femei flori. Când eram holtei, eu cred că pe an, eu la fiecare concert merg eu cu mine câte 10.000 de trandafiri. Dădem la toate doamnele, nu le spunem că aha, ești din partidul nostru, îți dau de la PD, nu îți dau sau de la socialist sau de la astea. Da, atunci a fost o situație și mi-am explicat poziția și nu vreau să repet acest subiect, dar omul care deja, eu sunt sigur când minte, da, dumnei nu fură. Eu n-am astăzi nicio probă că dumnei a fost sau este implicat în vreun act de corupție cum era Dodon, da, pe timpul. Dar din momentul când tu îți protejezi echipa, care știi sigur că fură, și ieși și încă și-i protejezi, nu că să-i rup public și să-ți ceri anchetă și așa mai departe. Asta deja pentru mine nu mai există așa politicieni. De asta în Găgăuzia poate să întâmple orice. Eu, când am ieșit în apărare, încă o dată să fie clar, pentru mine partidul ușor e o grupare criminală. Dar oamenii din Găgăuzia nu sunt vinovați, fix așa cum toți îi învinuiesc că nu cunosc limba de stat în Găgăuzia.
Есть un exemplu foarte simplu. În Uniunea Sovietică, când eram și eu școlar, iată acum am 44 de ani, la fabrica de zahăr, raionul Fălești, unde locuiam cu părinții, era doar școala rusă. Rusă am învățat în școală. În stradă vorbeam mai mult rusă. Acasă, cu părinții, moldovenești. Găgăușii, în Găgăuzia, mergeau tot în școli doar rusești, unii făceau studiile doar în rusă, și acasă vorbeau în găgăuză. Deci eu încă am avut opțiunea, fiind moldovan și părinții moldoveni, să cunosc limba de stat, vorbind ceva măcar acasă cu părinții. Așa, da. Dar în găgăuzie, de unde pot ea să cunoască? Eu vorbesc de persoanele care au peste 40 de ani, cum eu, care au fost născuți pe timpul Uniunii Sovietice și n-au avut nici opțiune să învețe limba de stat. Domnule Usat, îi discutam înainte de publicitate despre doamna președinte Maia Sandu și despre declarațiile dânsei referitor la echipa pe care o are. Eu vreau să vă întreb și și mulți din telespectatorii noștri se întreabă dacă politicianul Renato Usat va candida la prezidențialele următoare. Astăzi mă preocupă în primul rând reorganizarea partidului nostru la nivel național. Reorganizarea, deoarece partidul doar e existent. Nu zic renașterea ca pasărea Phoenix, trebuie să-și revină partidul cumva. Sunt multe localități unde nu avem structuri. De ce tot timpul partidul nostru are rezultate bune când candidează persoanele? Cum ar fi eu în funcție de primar de Bălți, colegii mei, Drochea, Glodeni, Rășcani, Dondușeni, Cantimir, Vulcănești, practic toți am câștigat de două ori alegerile din primul tur. Când e vorba de partid, avem rezultate proaste. Făcând o analiză, mai mulți sondaje, noi avem nevoie de structuri toată țara și în diaspora. Și asta acum mă preocupă. Așa. Construim un partid puternic, sănătos, da, partidul nostru sigur trebuie să participe și în alegerile locale, și la alegerile prezidențiale. Dar pentru mine participarea la alegerile prezidențiale nu este obiectivul principal să aibă poate partidul nostru un candidat desemnat de partid. Pentru mine este important să avem o strategie ca să o trimitem la odihnă pe doamna Sandu, dar în același timp să-l lăsăm la odihnă pe Dodon. Adică putem să avem un candidat neutru, să-i discutăm cu alte formațiuni politice. Deoarece doamna Sandu, cum am spus, ea e numărul 1 sindromul lui Gorbaciov. Foarte populară și iubită peste hotare și tot mai puțin iubită în interiorul țării. Dumnezeu poate să plece și mâine la funcție de primar de Geneva, poate și secretar general ONU. Când vorbești de dimineață până seara și să faci 100 de vizite în exterior, Dumnezeu văd cu duși capul și poate ar fi bun un secretar general ONU, poate la Consiliul Europei, încă o dată. Deci, dar dacă Dumnezeu, neavând echipă și Dumnezeu, haideți vorbim pe bune, ce a făcut până la 44 de ani Renato Usat, vorbesc de ce a făcut. Dumnezeu a fost un funcționar, a lucrat în Statele Unite. A avut o experiență foarte bună într-un anumit domeniu. Renato Usat, ca sute de mii de moldoveni, a plecat peste hotare. Am lucrat la negru. Am trăit cu 6 moldoveni într-o garsonieră. Am construit afaceri de la zero și o companie care a devenit foarte de succes în Federație. Am construit milioane de metri pătrați de blocuri, cale ferată, alte proiecte de infrastructură. Deci eu am avut experiență viață. Dumnezeu astăzi este președinte de țară și ea și echipa Dumnezeu nu cunoște cuvântul zagot cantor, fără care noi să promovăm pe cei din sat, să le fie o garanție din partea statului că le vor fi colectate, nu contează, când nucile, în proporții mici, nu vorbesc de lideri cu gospodării mari, că mierele, că carnea de vită, de porc sau altceva, Dumnezeu, ei nu cunosc așa cuvânt zagot cantor, înțelegeți? Dar Republica Moldova are nevoie de un administrator care colaborează cu țările, așa, care vor sprijini direct bunăstarea cetățeanului din Republica Moldova. Eu astăzi n-am o problemă și n-am bariere și interdicții cum au Dodon socialiștii de la Moscova, ori doamna Sandu din partea Occidentului. Băi, nu colaborați cu Emiratele Arabe Unite, că noi cu dânșul nu tare bine. Ori cu Noua Zeelandă. Dacă Noua Zeelandă astăzi este numărul 1 pe planetă
ca producători de carne. Carne vorbesc unde kilogramul de carne costă cât costă la noi o vacă în sat, înțelegeți? Deci noi suntem o țară mică, noi niciodată nu vom întrece Ucraina, Kazahstanul, țările mari la creșterea cerealelor și altor produse. Deci noi, fiind o țară mică, trebuie să creștem ceea ce astăzi consumă globul pământesc și pe mine și pe cetățenii nu trebuie să ne interesează a să le placă ori nu politica noastră economică. Federația Rusă, oare Uniunii Europene. Că astăzi aberațiile în care noi am ajuns, că statele care sprijină direct Ucraina, cu armament, cu bani, contra Federației Rusă, și au preț la gaz în două ori jumate mai ieftin ca în Republica Moldova, asta este o nebunie. Și cei care mă critică, băi, usate, tu ce vrei, ca doamna Sandu a noastră, ori Gavrilis, atunci pe timpuri, să meargă să negocieze cu teroriști ruși, băi, auziți? Dar spuneți-mă, rog, da, Ucraina e țara care a fost atacată de Federația Rusă. Și de ce ucrainenii nu explodează țava de la Gazprom care intră în Ucraina? Că ei cu ruși sunt în război pe bune, nu trebuie pe nimeni să convingem. Zic, de ce Zelenski nu dă indicații? Explodat țava, nu mai vrem gazul rusesc, ies în teroriști și nu știu ce și mai departe. Că din această țavă consumă gaze poporul ucrainean și ucrainenii ca stat prinesc bani pentru tranzitul gazului și în Republica Moldova și în țările europene. Deci acolo nu este vorba de interesul național, economic a Ucrainei, dar noștri nu. Că usată-i, tu vrei să o bagi pe Maia Subru și mai departe. Sunt lucruri care, haideți, ca și cu ce să iau. Voi n-ați construit nimic nou și moldovenit partea Uniunii Europene și cumva regulamentul UE nu ne permite. Noi în UE n-ați mai ajungem în următorii foarte mulți ani și e foarte posibil că nu mai există UE-ul când ați decide ies ne primească. Dacă vreau apropo să ne primească... de regulamentul UE, dacă nu greșesc, el nu interzice apartenența la o altă comunitate. Problema e alta. Problema, eu n-am axat faptul că există... Eu am spus că chiar dacă... altceva am vrut să vă spun, că majoritatea deciziilor care se iau la noi în guvern, și fost guvern și în actual, sunt niște aberații. Înțelegeți? Cum poate să iasă grosul astăzi și declare că plecarea din CSI, așa ne-o cer cetățenii. Faceți un referendum. Aici sunt 100% de acord cu Găguzie. Este o temă foarte sensibilă. Ia-mi faceți un referendum. Dar pasul, așa fiind ei democrați, nici n-au modificat legea privind organizarea referendumurilor, ca să nu putem nici noi iniția. Deoarece regulamentul a rămas la colectarea semnăturilor ca pe timpul județelor. De ce nu schimbă? Haideți să organizăm un referendum și cetățenii spune, dar ei fiind sigur că nu o să fie așa. Înțelegeți? Eu am dat un exemplu într-o zi pe net, vă spun, din copilăria mea, adică cum acționează pasul? Cu ieșirea din CSI, cu gazul, cu prețurile, și cu Ucraina. Înțelegeți? Am avut un vecin în copilărie la Fălești, care mama era o bătrână și l-a rugat să meargă în poiată să prindă o găină, că ea era de vreo 80 de ani, nu putea. A plecat acest vecin, unchiul Vova, în poiat, având o burtă în 3 ori mai mare ca la mine și la Dodon, nu putea nici el să prindă o găină și omul s-o chinuit, s-a dus la un alt vecin de nostru, a luat o armă de vânătoare, când i-a dat 2 focuri în poiată, a pompușcat vreo 30-40 de găini alu mama și vreo 3-4 vecini erau și găini și curcani și rățe, și rănite și omorite și au venit cu ligheanele de carne acasă. Ea ca aproximativ așa, o face și la noi guvernarea de astăzi. Și asta nu este de râs, deoarece ei când spun că avem succes, noi am împrumutat aproape încă 1 miliard de euro, n-a fost deschisă nici o fabrică, n-a fost cumpărat măcar de o treime din acest credit, în afară de banii care ne-au donat partenerii de dezvoltare. Au fost construite drumuri, poduri? Bun. Din acești bani, dacă erau pentru securitatea energetică a țării, cumva majoritatea din acești bani, puteau să apară de 300 de milioane de euro panouri solare. Înțelegeți că un om cu toate indemnizațiile astea care le dădea și comuniști și plahotniuc și filat și dudon, mai bine făceau lucruri de care omul putea să folosească. Dar unde se duc banii, domnule Usată?
toată lumea se întreabă, pentru că într-adevăr este vorba despre milioane, miliarde chiar, care vin în Republica Moldova și trebuie să recunoaștem că ajutorul din exterior este destul de... Da, cel puțin asta auzim la nivel de auz. Pentru mine sunt mai multe întrebări la acest capitol. Dar încă o dată, pentru mine astăzi este oricum mai presus să nu mai fac investigații. Pe mine astăzi mă interesează programele economice reale care partidul nostru le va propune cetățenilor. Așa. Și cel mai important, cu exemplele în Statele Unite au fost realizate. Deoarece eu acum, în primul rând, am pus accent pe aceste programe, că vă dați seama, când ești cu ceva nou și când omul deja e răs. Uite, asta există în Singapore, asta există în Dubai. Astăzi, înțelegeți, dacă pe dânsă nu-i duci capul să facă, dar ei tot spun, România, mulți din ei spun că sunt unii și vor unire și Doamne ferește. Iată în România, spre exemplu, dacă aveți o afacere, Conde, domeni Horeca, deci până 1 milion de euro pe an, cifra de afaceri, taxa pe venit este de 1%. Așa. Deci, au crescut încasările în buget. De ce? Toți lucrează la alb. Nu contează, pensiuni, restaurant, alte afaceri. Deoarece, dar statul primește mai mulți bani, că toți, arătând cifrele reale, că doar statul primește mai mult din TVA, nu din taxa asta, din 1% primit. Nici asta n-au făcut-o. Dar astăzi, iată, cum mă uit că Dubaiul, spre exemplu, ca să înțelegeți, din ei, introduci taxa pe venit, o să fie 9%, era 0. Rămân doar companiile mari. Aia nu o să mai pleci. Ăștia mici caută unii să pleci. Mulți pleacă în Singapore. Spuneți-vă, rog, dacă astăzi, spre exemplu, exista un oraș, industrial în Republica Moldova, care accepta înregistrarea companiilor străine, care nici ca cum nu ne afectează pe noi. Spre exemplu, când un om de afaceri cumpără cărbun din Kazahstan și le vin din India. Dacă Republica Moldova ar fi organizat o zonă de asta cu 1% taxa de venit, eu vă asigur jumătate de Dubai venit. Dar pentru asta trebuie să ai cap, experiență. Dar ei doar să duc la Davos, la forumul economic și spun că ați vă deschide magazin de kilot și v-am adus o firmă de taxi, înțelegeți? Adică tot ce ține de creșterea bunăstării cetățenilor. Eu de multe ori tot sunt acuzat că nu... Fiecare sară mă strădu să răspund direct la întrebările cetățenilor. Zic, băi, băi, domnul Sădă, ia că uitați-vă prețul la lapte, la cărnați, carne, la chiar toate, cartofi. Și... Zic, eu în Moscova am învățat că m-au un lucru foarte important pentru mine atunci. Când eram foarte sărac, când mergeam la gara de tren, că părinții îmi trimiteau mâncare de acasă. Și... Când am câștigat primii bani, eu am spus că eu să fac tot posibil ca părinții mei buni, copii, nimeni să nu mai să uite cât costă mâncarea în magazin și care e prețul la serviciile comunale și tot așa. A piata, visul meu este ca cetățenii în Republica Moldova să nu intereseze pentru prima etapă. Nu putem să nu intereseze cât costă un apartament ori acasă. Dar oamenii măcar să nu se uite cât costă pâinea, așa, cât costă zahărul, ce cele mai necesare produse. Dar pentru asta la oameni trebuie să le creștem venitul. Astăzi, frumos, fiecare... Nu, uitați-vă. Visuri poți să ai multe. Statul nu se construiește prin visuri. Se construiește... Găsudarstvă ne struiește niciodată rășiotăme. Prin calcule. Și prin calcule, bine, da. Și dacă unele proiecte au avut succes în unele țări și sunt compatibile cu Republica Moldova, noi trebuie să le facem. Cu orice proiect care să aducă oameni bogați să cheltuie străinii bani în țară. La noi moldovenii pleacă, la Molul din Iași, până la război în Odessa, cheltuie banii Bulgaria, Grecia. Spuneți, în care străin vine în Moldova, nu chem să cheltuie un 2-3 mii de euro, așa cum o fac moldovenii în București, nu în Milano. Nu vine. Când avem unii să-i aducem și la ce, trebuie să recunoaștem. Când astăzi vă spun încă o problemă, iată, știu că o să fiu criticat, mai ales de oamenii buni, pentru ceea ce voi spune acum. Mi-a venit o inițiativă care este destul de complicată. Ea nu este complicată ca să o realizăm. O să fie mai mult speculații. Așa. Care ar fi ca să pregătim un proiect de lege, ca elaborăm un proiect de lege, ca fiecare cetățean să poată astăzi în Republica Moldova, numerar, adică în cash, să achite orice bun până în valoarea de 100 de mii de euro. Așa. Astăzi la noi cetățenii pot achita maximum până într-o 100 de mii de lei, restul prin transfer. Vă spun ce se întâmplă. Am fost la moment doar Frankfurt, întâlnirea cu diaspora, Italia și Marea Britanie.
După discuția publică, fiecare a doilea cetățean s-a apropiat de mine. Domnul Renat, am strâns un 50.000 de euro, cum să-i bagă într-o afacere, ce să fac? S-au apropiat moldoveni care au spus că au donat 300.000 de euro. Jumătate de milion. Băi, nu că nu știu. Problema cum a apărut? Ei și făceau înainte. Cumpărau acasă, apartamente, casă, deci imobile. Le dădeau în chirie. Așa. Și cu asta se asigurau. Că noi avem astăzi peste 1 miliard de euro bani, ca să știți, care oficial vin în țară, de la cei care muncesc pe hotare din diaspora. Dar ca să știți, majoritatea cetățenilor astăzi, și în Federația Rusă, și în UE, toți viața au lucrat la negru. Și n-au hârtii pentru proveniența banilor. Și omul astăzi, zici, bă, Renat, nu poți cumpăra deja o dacie Duster la părinți, că banii am strâns în 10-15 ani, lucrați și în Italia, din care și în Moscova. Și cum faceți ceva, deci știți ce îi fac amul moldovenii psihotare. Au apărut niște șmecheri, specialiști de Audi, Platon, care cunosc, mă refer, domeniile bancare astea, da? Au început să-i ajute să deschide conturi prin offshore-uri, le iau comisionul 2-3%, ca banii să ajungă în Dubai, în alte state unde sunt zone offshore. Și, adică, când am aflat cu 1 miliard vine în țară oficial și să știți câteva miliarde de euro vin prin rutiere, tren, autobuse, neamuri. Deci la noi moldovanul e de prins, așa suntem noi, chiar au cu zanacica îngropată, la socri acasă, împoiată și tot așa și așa mai departe. Și astăzi noi, înțeleg că muși mulți să spui că ai usat, îi propune asta, muștesc corupționeri, nu și poate cumpăra liber mașină, băi băi. După funcționari, lasă, uite, statul, că avem structuri destule. Responsabile. Dar oamenii care muncesc peste hotare, vă dați seama la noi cum ar crește astăzi și numărul de imobiluri care se construiesc și se vând, numărul mașinilor înmatriculate în Moldova, că asta influențează direct și taxa de drum și moldovenilor, ca să știți, le place să circule în UE cu numere moldovenești, cum îmi plăcea și mie Federația Rusă, că camerele de luat vedere nu le trimit amendă, nu recunosc numele moldovenești, toată Europa și Rusia. Domnule Usată, dumneavoastră, sfătuiți acum moldovenii ce să facă, le dați niște exemple. Eu vă spun ceea ce am făcut și eu și alți moldoveni, deci este vina noastră că avem jumătate de populație din țară plecată la muncă peste hotare și când pe noi sunt critici unii partneri de dezvoltare, poate că nu, că noi nu, încă o dată 100.000 de euro să aibă posibilitate omul să-și cumpere mașină, apartament, să dăi măcar și 10, că asta influențează direct potențialul deja altor cetățeni care se află în Moldova de a-și cumpăra, nu contează, produse alimentare, achita facturile și tot așa. De ce este 2 miliarde noi să le pierdem astăzi? Înțelegi? Domnule Usată, mai avem foarte puțin din această emisiune și țin neapărat să aflu opinia dumneavoastră referitor la ultimatumul, într-un fel, pus de fermieri, de agricultori, de fapt de Asociația Forța Fermierilor, deocamdată, că dacă autoritățile la data de 1 mai, la summitul Comunității Politice Europene, nu vor aborda problemele agricultorilor, cum ar fi și taxa, și taxa pe valoare adăugată, inclusiv piețele de desfacere, inclusiv interzicerea grânelor din Ucraina, atunci ei vor ieși la proteste masive în toată țara, începând cu data de 7 iunie. Cât de îndreptățite sunt pornirile agricultorilor? Sunt foarte îndreptățite, deoarece Republica Moldova e majoritatea cetățenilor, spun cumva, direct sau indirect, sunt implicați în sectorul agrar. Și astăzi n-am văzut nici o ofertă din partea statului ca la soluționarea problemelor existente. Și cel mai grav, noi am văzut să vii cu niște experți, cu niște recomandări reale, să le spun. Noi am negociat cu, de exemplu, Elveția, așa, unde este astăzi să află cele mai multe fabrici care produc medicamente din UE, da? Concentrația în Elveția. Vă rog frumos, creșteți-ne câini, păi, și o să aveți câștig de 30-40 de mii de euro de pe hectar, automat. Adică nimeni și nu caută soluții pentru viitor. Nu mai vorbim de criza în care se află astăzi. De asta eu vorbesc cu cetățenii din toate domeniile. Vă asigur că oamenii sunt atât de distruși, că astăzi deja numărul de cetățeni care pleacă din țară este mai mare decât când a fost primul val mare pe timpul lui Voronin, știți? De asta ne așteaptă timpuri foarte grele și pasul, apropo, astăzi
un moment foarte important. Este preocupat, vor fi anulate alegerile din Găgăuzia, împreună cu anularea lor, este mare probabilitate fie anulate și locale din toamnă, și le pui împreună cu prezidențialele în noiembrie 24. Că ei dacă nu au putut să-l urmărească pe Șor doar în Găgăuzia și doar în Bălți, dar așa să facă ei cu Șor, când Șor dintr-o mie de primărie să aibă candidați la 500. Că ei nu puteau să-l urmărească nici când Șor face șmecherie cu în Bălți și în Găgăuzia, că ei vor reuși să intru în scoată în afară lege partidul, dar și vor scrie alte trei partide. De asta și-am spus când mulți, domnul Sate, domnule, n-a reușit, doamnă președinte, și guvernul este foarte fragil și prevetnic și noi ne susțin procurorul judecător. Vă dau un exercițiu foarte simplu. Dar în 2020, domnule, ai devenit președinte. Doamna Sate, dacă în 2020, deja având mandatul de președinte, inițiind un referendum consultativ despre legea lustrației, așa, vă asigur eu că odată cu alegerile parlamentare în 21, și pro-europeni, și pro-ruși uniuni, 80-90% aveau să fie de acord cu legea lustrației, care permitea nu doar interzicerea imediată a unor partide politice criminale, dar și unii și alți corupți din diferite sisteme, ministerii care le avem în țară. Dar pentru asta trebuie să ai creier și nu te bazezi pe consultanți străini. Iată, v-am spus, de asta legea lustrației. Și încă o dată, toate problemele care noi le avem azi și legate de dezvoltarea economică, naționalizarea activilor care au fost furate de la cetățeni, nimic, nu, toți sunt blocați să fac ceva, inclusiv ASPAS-ul, în unele, pe unele cazuri, din cauza că este, nu permite Constituția, trebuie majoritate constituțională. Oameni buni, țineți minte. Noi astăzi avem o singură formulă. Când aveți o firmă, un SRL, cu datorii, atacul raiduri, milioane de probleme, credite, furată, ce faci? SRL-ul lichidezi și deschizi un nou. Astăzi noi lichidăm statul Republica Moldova, pe bune, ca un SRL cu multe probleme. Propunem o Constituție nouă la cetățeni, o dezbatem și înregistrăm un alt stat, Republica Moldova, deci resetarea statului prin o Constituție nouă. Asta au făcut-o majoritatea țărilor. Deci o să ies cu mai multe detalii în scurt timp la acest subiect. Țările care au ajuns la succes, că multe legi erau cărchite și ieșite, din anii 90 s-au băgat toți policienii. Deci azi Curtea Constituțională ar să funcționează la noi ca judecătoria ciocană pe timpul lui Plahotniuc. Deoarece judecătorii în Curtea Constituțională trebuie să iei calei care dorm și păzăți carnea, să nu le-o fure cineva. La noi judecătorii fac și vor că pe timpul domnului Snegur suntem unica republică fostă sovietică care n-a trecut prin referendum nici independența, nici Constituția. De asta la noi s-au băgat toți care au vrut. Și doar o Constituție nouă, cu legi clare, unii scriem și despre confiscare, și despre pământuri nefolosite și alte băjăcurii prin care trec astăzi oamenii, și ai creat că da, multe în lume s-au schimbat, dar la noi... Am înțeles, domnule Usată. Sper să ajungem în momentul în care vom reseta cu adevărat Republica Moldova și într-adevăr doar vor veni cei Constituție care vor, nu există. Vor reseta. Eu vreau Republica să mulțumesc Moldova. Telespectatorilor, vreau să mulțumesc, avem mii de oameni care noi vin zilnic la partid și din Moldova și din diaspora. Vă rog cei care doriți să faceți parte din partid, să participați la crearea structurilor sat, oraș, diaspora, înregistrați-vă pe site-ul www.pn.md. Eu vă mulțumesc, domnule Usată, că ați venit și la noi în mulțumesc. Emisiune. Vă mai așteptăm cu siguranță, doamnelor și domnilor, iar voi rămâneți cu ochii pe noi. Trăiască poporul și erau fraide. Radarul știrilor externe.